În ținutul matematicii trăiau 3 prieteni: minus, care iubea numerele negative, plus, care adora numerele pozitive, și zero, care era mereu în centru. Într-o zi, s-au urcat pe axa numerelor, o linie magică pe care toate numerele stăteau cu minți în ordine. Ce este mulțimea numerelor întregi? Este formată din toate numerele negative, 0, toate numerele pozitive. Se scrie -3, -2, -1, 0, 1, 2, 3. Axa numerelor este o linie orizontală. În partea stângă, numerele negative, în centru, 0. În partea dreaptă, numerele pozitive, opusul unui număr. Minus spune, opusul meu este plus. Plus spune, opusul meu este minus. Opusul unui număr înseamnă același număr, dar cu semn schimbat. Exemplu: opusul lui 4 este -4. Opusul lui -7 este 7. Modulul unui număr. 0 zice: modulul arată distanța față de mine, adică față de 0, și distanța e mereu pozitivă. Exemple: modulul lui 5 este 5. Modulul lui -8 este 8. Modulul lui 0 este 0. La finalul zilei, minus, plus și 0 s-au jucat de-a opusele și modulele, alergând pe axa numerelor și țipând: suntem opuși, dar ne înțelegem bine. Și toți avem modulul pozitiv.